Avem aici așa doi cocoșei de munte de la Edenia, vânați personal, împușcați personal pentru mine, special pentru mine, de patronul de la Edenia. Letu așa mișelește că e morț, oricum nu simte. Mamă, ce piele galbenă au, cred că s-au bronzat la bec. Porumbei. Porumbei seamănă. Îi epilăm. Prima dată epilăm. Să fie fresh. Îi îmbăiem. Le facem baie. Piu, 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 piu. Avem aici așa legumele necesare. Ceapă, rădăcine de pătrunjel, gulie, cartofi, morcovi, țelină pentru ciocan și pentru nicovală. După ce am curățat legumele, le îmbăiem în bioapă de la robinet, că le place mult. Vă dați seama, mulți gătiți în stilul ăsta. Eliberăm prizonierii. Adăugăm niște apă. Aruncăm la mișto niște sare din asta finuță. Pentru cine știe, o punem la fiert. Să moară cocoșii ăștia de aici. De la chinezi am cumpărat oala. Adăugăm acoperișul la oală. Ridicăm capacul la oală. Eliberăm păsările. Stop violenței împotriva animalelor. Hopa. Au zburat păsările. Și aruncăm și ultima pasăre. Zbori, zbori, zbori. După care punem acoperișul la oală. Punem acoperișul la oală. Uitați, acești doi cocoși, McGregor și Khabib, zvârcolim puțin puii. Piu, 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 piu. Priviți ce faină notă, nebunii. Uitați, mă, că știu nota, mă, astea-s păsări de apă. Le pasăm minja să-ți dea un meci de volei de apă. Au! Eliberăm presiunea. Păsările zboară. Bun. Adăugăm morcovii. Pătrunjelul. Gulia. Și țelina să ni se facă paloșul gros.